oameni buni și bun venit la un episod din The Shadow Fight 2. Eu sunt Mirel și astăzi o să vă arăt multe chestii tari. În fine, o să începem cu o luptă. Să vedeți. Deci am reușit că înainte mă dăsese la level 1 și în sfârșit am trecut la 44. În fine. Și dacă vreți să mai postez în continuare episoade, apăsați butonul de like după ce vizionați acest videoclip. Chiar vă rog să apăsați butonul de like. Ia de aici de la tăticul. Ha, l-am bătut. E bine, să vedem dacă rând asta îl bat. Am venit, n-am mai jucat de mult Shadow Fight 2 și nu prea mă pricep. Era și el odată. Bine. Să vedem dacă se mai pune cu maestru acum. În fine, ce să mă bat la... îl urăsc pe tipul ăla, Lucifer, să zic și eu. Mă bat aici. Aici un pic mai ușor. În fine. Și v-am spus, apăsați butonul de like dacă vreți să mai postez în continuare episoade. Așa, ia-o de la mine. Ai de mă bate asta. Așa. În fine, am bătut-o. Dar nu prea mă descurcă cu aceste făbi. Că sunt prea... Ia de aici să te pui cu maestrul. Dar omorâ cu pumnii goi. Asta cum pare că mă bate. A zis că mă bate. În fine. Să iau armele lui Shogun. Să vedem, să mă lupt cu el sub lună, să vedem dacă pot să iau armele. În fine.
Așa. Așa. În fine, cred că o să nu să-l bat. Că așa de bine, dar trebuie să mă alup cu ăștia lui 6 euro. Trebuie să mă alup cu cenicii sau ce sunt. În fine, am luat arme cu links. Oh shit. Oh my god. Mă bate așa. Bă, mă bate așa, că i-a dat și brutal. Ala e bine. Unde brutal. Bă, nu pot să cred că m-a bătut. What fuck? De data asta articulez eu pe el. Gata, de data asta l-am articulat eu pe el. Atunci n-am fost... Măi... Oh, fuck you. Nu-i corect. Nu-i corect, frate. Dar nu-i corect. Oh, fuck. Bă, m-a rupt. Nu că m-a distrus. M-a rupt. În fine. Deci gata cu acest episod. Dacă vreți să mai postez în continuare episoade din The Shadow Fight 2, apăsați butonul de like. Eu sunt Mirel și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Ne vedem data viitoare. Bine? Pa!